Evenimentul a adunat zeci de tineri cineaști din Republica Moldova, dar și de peste hotare. Tinerii regizori și cineaști, în general, să fie mult mai încrezuți în visul lor și în ceea ce vor să facă și să lupte pentru asta până la urmă, nu doar să bată la o ușă și dacă nu este deschis, imediat să întoarcă cu spatele și să plece. It's a film I shot in India. I like the organization, the way that the people organize this festival. I think it's important for the culture that and so many people came to watch the film. So like I think it's a very positive event, and I really hope that this is the first year and that will happen more and more. La concurs au participat și câțiva colegi de la Publica TV. Este foarte îmbucurător că pentru prima dată în Republica Moldova se organizează astfel de festivale și cu un repertoriu foarte bun. Particip cu un film Bună dimineața. Aș spune că este o dramă, dar dramă-comedie. Există totuși o problemă. Unde ne-am întâlnit? Habar n-am, hai să căutăm. Uite, la 7:40 ne-am dus la Orhei. Evenimentul a adunat și mulți spectatori. Cel mai important e produsul autohton, realizările regizorilor din Republica Moldova. Și sperăm că o să vedem ceva interesant. Sper să văd ceva calitativ făcut de regizorii noștri, că am nimerit taman la filmele care sunt făcute la noi. Festivalul de film Toamna de Aur este la prima ediție. În concurs au fost înscrise 62 de scurtmetraje.